În perioada 25-27 februarie, Camera de Comerț și Industrie Maramureș, alături de deja tradiționalii săi parteneri, Colegiul Medicilor, Colegiul Dentiștilor, Spitalul Județean Maramureș, Direcția de Sănătate Publică Maramureș, organizează cea de-a 13-a ediție a manifestării expoziționale și științifice Maramedica. Camera de Comerț și Industrie Maramureș este organizatorul manifestării expoziționale, care, ca și în anii precedenți, se desfășoară în incinta Centrului de Instituție și Marketing al Camerei de Comerț și Industrie Maramureș. Tot în aceeași locație, la etajele superioare, manifestările și sesiunile de comunicări ale Colegiului Medicilor și Colegiului Medicilor Stomatologi își vor desfășura lucrările. În ceea ce privește manifestarea expozițională, ne bucurăm ca la ediția din acest an să avem un număr mare de firme din domeniul medical prezente. Pe lângă participanții din Ungaria și Republica Moldova, la târgul cu specific medical vor mai fi prezenți expozanți din 11 județe ale țării. Doi dintre aceștia vor fi mai speciali, anunță organizatorii. Maramedica, aflată la 13-a ediție, aduce noutăți anul acesta atât pentru vizitatorii simpli, cât și în mod special pentru doctori. Avem aici, la această expoziție, 33 de firme care vin din Ungaria, România și Republica Moldova, iar cei din România sunt din 11 județe: București, Arad, Brașov, Bihor, Cluj, Constanța, Covasna, Mureș, Timiș și, bineînțeles, Maramureș. Ca o noutate din punct de vedere al expozanților, avem, să zicem, doi expozanți mai speciali. Unul care va face o scanare pentru toți doritorii a picioarelor și după care li se va da un tratament privind un talonet, și asta poate să facă gratuit, fiecare scanarea va fi gratuită, iar un alt expozant este Asociația Donatorilor de Sânge, care va veni cu un autobuz echipat pentru cei care doresc pe perioada celor 3 zile să doneze sânge. Expoziția este dedicată, să zicem, 99% specialiștilor, doctorilor, asistenților, tehnicienilor dentari. Din cele 33 de firme, 17 firme sunt specializate pe instrumentar medical stomatologic, tot ceea ce înseamnă accesorii și consumabile stomatologice, iar 16 firme sunt dedicate medicinei generale sau tot ceea ce ține, orice altceva ține de stomatologie. Și aici vorbim de la instrumentar medical pentru sări de chirurgie, pentru ATI, pentru laboratoare de medici de familie și noutăți ar mai fi, avem câteva firme de medicamente cu produse foarte interesante. Avem vreo 5 expozanți care aduc implanturi mai speciale, ceea ce n-au fost până acum la partea de stomatologie. Și, bineînțeles, trebuie spus că această expoziție, fiind organizată cu partenerii noștri deja consacrați, Colegiul Medicilor Maramureș organizează pentru medici partea științifică, care este creditată cu puncte MC, cu 23 de puncte MC, iar Colegiul Medicilor Dentiști organizează pentru medici seminarii creditate cu 16 puncte MC. La partea științifică avem profesori universitari din toate centrele universitare din țară. Aici vorbim despre Cluj, București, iar Târgu Mureș și Timișoara. Eu zic că suntem foarte bine reprezentați la partea științifică. Cele mai luminate minți vin și își prezintă lucrările lor și zic eu că foarte mulți doctori vor fi prezenți. Noi ne așteptăm să avem undeva la 700-800 de medici care să vină să participe la aceste seminarii și undeva la 300 de stomatologi, bineînțeles,
100-200 de asistenți și tehnicieni dentari. Deschiderea oficială a expoziției Mara Medica 2016 va avea loc în 25 februarie la ora 11 la Centrul de Instruire și Marketing al CCI Maramureș. Târgul va putea fi vizitat în perioada 25-27 februarie, intrarea fiind gratuită. Manifestarea științifică și expozițională medicală este organizată de Colegiul Medicilor Maramureș și Camera de Comerț și Industrie a Județului.